Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom juca Brawl Stars cu Darius. Salut! Sunt tot la el și avem aici un mini unboxing. Am și un mega super tare. Trebuie să le deschidem înainte să jucăm. Ar fi tare să ne pice ceva. Am unul până și eu. Ce purăm frumos. Așa, deschidem ce mic. Salut și bine v-am regăsit la un nou clip de pe acest minunat canal. Sunt aici cu Robi. Salut! Și astăzi vom juca Brawl Stars. Am aici un big box. Hai să-l deschid acum repede. Stai să deschid și eu mini unboxing-ul. Are și el un mini unboxing. Și 57. nu mi-a dat nimic. Că ce să-mi dea că e 28 de bănuți. E brawler. E... E sigur. Da, e. Ai gadget șanse. Am. Ce, Nani! Bravo! Nani! Nu cred, îi pică Nani. Îmi pică Nani pe video. Bine! Pe video! Bine, bă! Mamă, vreau să dați un like pentru acesta. Nu se poate. Bine, bă! Oh my god! L-am și eu. Am norocul scris în frunte. E norocul meu. Da, și mie când mi-a picat Gale, Ginny și Max, tot 32. Dacă îi pică iară, eu. Dacă e tot brawler, vă rog să vă abonați. Scrieți la toți prietenii voștri să aboneze. Na. Știi? Cei mulți Acum nu mai se abonează nimeni. A. Ia, 6. 5. Dar totuși avem un nou brawl de jucat. Băieții mei. Ce avem noi aici? Arățu. Yes, frate, yes. Bine, mă. Mamă, cine e mai sus? Ia dai mă că-l scop ăsta din club. Mă-l scop eu. N-ai cum. Trebuie să te... De ce? Că o sunt lider, pot să-l scot. Ar trebui să-l pot să-l scot. Da, dacă îi vrei, ia-i scoate pe toți și n-ar mai fi. Stai așa să pun 50 de puncte pe Dani. Frumos! Ce mai avem aici? Că ne mai dă ceva. Ghete de asta ce face? Oricum nu joc cu el, joc cu Naniu. Dar să-i fac upgrade. Bum. Bum. Yes. Hai să jucăm. Dai mă play gay. Stai. Și Mamă. Să vedem cum joci. Ai mai jucat vreodată cu Nani? da, play-ul da. E greu. Mă, eu pe. Ce joacă Amber-ul? Cam aș pe ea. Copilul nu mai înjura. Apoi și ai hate pink cum face și nu primește nimic. Nu-i corect. Nu? Firar. Tu care ești? Eu, stă la mort. Uite asta de la Cuba. Ce fain e la eu. E bine să am un cont secundar și unul principal, fiindcă pot să mai deschid brawl să mai pice, știi? Pe celălalt cont. Uite cum scapai. Ce vrei, mai? Pac. Uai, ce faci? Ai venit să te speli la cu lui? Uai, Am și o ulti, ia uite-mă. Pușcă vinul. n-ai control. Ai controlul? Am cât de cât. Joc destul de bine și eu cu control. De ce sparsă mă asta? Ce făcut mă sparsă durile la noi? Cine? Brocul. Dar sparsă chiar mai bine, că erau sparse, mi se pare. Da, fript o leac. Nu uite de mi dau. Bun. Dar e bun pe duo. Nu, Stai, băi, aici. uai. Mere-l pe ăsta, uai. Așa, uai.
Câte cerculete, dar nu-i pot să-l nimeresc. Nu dau gol. Măcar l-am omorât pe ăla, pe... Nu știu cum îl cheamă. Mi-e lene să citesc tot numele lui, că-i curcat. Poți să-i zici pe Prowler. A, da. El primul. Îi dau pa! Mamă, ce bule la lui. Băi, bine? Ce rupe ăsta. Lungă-l. Yes, că bine. Ioi. I like. Primul win! Cu Nania! Mamă, ce tare! Și am aici niște puncte să le pun pe Nania. Că nu cred că mă mai aștept să pice ceva până ce să aștept mult și bine. Câți Brawler ai? 29. Ai cu unul mai mult ca mine. Pe contul ăsta, de pe contul ăla n-am. Asta contul meu decât unul am. Am avut și am vreo 7, 8. Hai să băgăm și pe altă hartă. Hai să băgăm un duo. Ce tare. Mi se pare super tare, Nani. Super bine făcut. Și îmi place cum e gândit lovitura aia, hitul. Gândită. E gândită, mie nu-mi place cu gândită. Așa. Cât e fată. Cine, Nani? Nani. Ce mă? E fată. Fată? Da, Pe bune? da. Nu știai? Nu. Ești tu de la Matey, Madeleine și Max. Ce nume ciudate dau așa la fată când ar trebui să fie un băieț. Știu. Și la Max să dea fată. Nu? Max. Trebuia Nani la ăla. Mamă! Îl Sări bătui. Naniu din buș. Vrea să mă bată. Și aveam și sucul. Îmi dă-te 2 omul la jumătate de viață. Băi, vezi că poate spală pe la cur. Pe la buș. De ce? Pe la buș. Nu-i mă nimeni aici. A, uite-i. Aici. Ești pe jos. Păi aici. Hai mă. Tu fugite de mine? Cum se poate? Nu ți-e rușine. Unul mort? Hai să mai ajung să mai bag unul. M-am bătut eu tare. Gata. A, nu-i showdown? Bă, frate. Unde sunt? Nu știu. A, uite, e sus, e la niu. Ce-ți dă la fel? Ioi. O veni pe la buci. Tace, lasă-mă pe mine. Puu! Nu e, nici nu l-am atins. Te rupe, nu că te sparge. Ce se joacă, măi, copile? Tu... Mamă. Super ope. Făcut și 100 de... Ia, ce șansă am. Și aici bag ceva pe shop, adică... Făcut toate quest-urile pe ziua de azi. Nu uitați, voi băgați contul ăsta pe shop. Ce cont? Madeleine. Pentru suport pentru Madeleine. Eu l-aveam băgat, dar cred că nu s-a dus. 0.12 la legendară, 0.26 la mitică, 0.57 la epică. Babă, ce șansă are la epică. Am uitat la șansă la epică. Mamă, ce șansă mică am la legendary. 0.05. Nu spui că ție legendară, deci 100 de ani. Așa, hai.
Nani și Gale. Așa, a fost destul de repede băgați unul după altul, așa mai. Primul a fost Nani, da. Doi mai bun, Nani. Chiar dacă e cromatică. Mai împinge că l-omoram. Și-a lăpisă. Mă bătea pe mine. Asta nu-i problema meu. Ia uite, bă, Gale-ul. Nu ia-te-i copil. Hai, tot e acolo. A, lui asta. Nu mai împingi, jur că noi vrem să o bătem, știi? Aia e ideea. Iau civile de jos, bă. Fugi. Fugi. Vreau să ales să-l împing, dar Nu se poate, bă, ce vede. De șobolani. stau la pândă, când batem pe cineva sar și ei. Hai, nu se poate așa ceva. Cred că o să-mi iau skin-uri de silver. Am bani. Am 9000, cred că sau 1000. Am să fac bani. Mi-mi vrea să dărâm toate ăștia, nu știu, e fain. Și eu. Mă luare din ambele părți. Ma. Ioi. Rip. Fugi, că ăla dă bile. Prima dată când am văzut Nani, crezut că e Sergi. Efectiv. Doamne. Nu Sergi la sorry, Sprut. Că sunt așa mici. Știi, băi, Sprut. Nu credeam, că îi place foarte mult Sprut. Am ce-o dă. Doi. Așteaptă aici. I-a văzut. Ce mă enervează, bateți-vă, mă! Aha. Tot îmi dau. Ia uite-l. Crezi că sparge zidul și vine la noi. Lăsăm 4 echipe, 3. Hai, da. Arde-l. Nu trebuia să-l alți. Cine e ăsta? Prietenul su. Rude de familie sunt. Fii atent că de nu... Fii atent că nu e niciun loc unul. Nu e să fugi sau te bagi. Și unde vrei să fug? Că dă ăsta de mă rupe. Te dai așa într-o parte și în alta până vin eu. Așa, du-te pe el, că dacă nu are sucul nu-i bun. Nu joacă bine. Acum vin și eu. Hai să-l vedem acum. Că le dau 3 hituri în total. Sau 4. Dei. Bine, mă. Yes! Și acum riscant cu ultimul. Știu. Că dacă ratai, erai pa. Îți dădeai imediat 2 hituri și te bătea. Oh my god. Mai trebuie 4 trofee și fac 10.200 de trofee. Mamă, și uite de clip. Că nu mai vorbim mai deloc pe clipul meu. Scuzați-mă. Vai, și cam atât este și cu clipul ăsta. A fost super interesant. Măcar pot să pun și eu un tab de super frumos. Adică la lipică, la liniște, să se uite lumea. Să uităm până și să-i cuvinte. Știu, un titlu frumos. Cu Nani. Un titlu de mi-a picat Nani, semnul exclamării, multe chestii. Deci, cam atât a fost și cu acest episod. Ne vom revedea. Nu uitați de like și de subscribe. Abonați-vă și noi ne revedem data viitoare.